Yeah. What? Yeah. Sigma Males. Anul 2000. What? What? Sigma Males. Am crash cu fetele din Canyon. Yeah. Te-am la degete cam ca xilofon. Și după aia dau drop la microfon. Nu sunt un omofon, nu sunt afon. Dar vine Cristi pe beat și te-am la microfon. What? Bitch, m-am fumat din nou gagica. Am dat hit la 20 de grame de zazat. Nu pot să mă lasă, nu mai fumez. Dar totuși, ăsta nu este un mesaj, este doar ceva ce trepideți. Nu mai rezist. 20 de ani de chinuri și de muzică m-au adus în punctul ăsta de este ceva ce nu mi-am chipuit. Nu-s martir, dar îți dau foc așa un tir. Bitch, spune numele, niciodată nu D și G. Train gang de grips, getting the hose, bitch, te bag în gips. Train gang, dar nu stai pe digital, what? Poți să-mi spui tigru, îți șofer, dar nu pe liberu, what? Bitch, nu-s Chainsaw Man, la modul cum dau aceste versuri în două. Simt că o să sar din nou de la etaj. Este a 7-a oară când încerc, nimica nu mă poate opri, bitch. O să o fac pe următoarea piesă, mai mult ca sigur, vă promit, bitch. Este o conversație dintre mine și alter ego. Nu mă compara cu Hai Eminescu pentru că mi spune doar Escu.